Ok, de salutare băi fraților și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de Minecraft Survival, episodul 2 aici pe zonă. Băi fraților, ce vreau să facem astăzi este să ne facem ferma, frate, de mâncare, pentru că stăm foarte prost cu mâncarea pe seria asta și vreau să ne facem mâncare, frate, mâncare, pentru că nu putem sta așa să murim de foame totuși. Așa că da. Da. O să scot acest da, nu prea știu cum să o fac și unde să o fac. Ok, nu prea știu unde să fac această fermă de mâncare. Aș face-o aici cumva. Deci trebuie să fac cumva dreaptă toată zona asta. Așa că da. Undeva de aici. Aici trebuie să stup. Bam. Aici stupăm. Și da. Nu prea știu cum să facem pe aici. Haideți că îmi dau eu seama cum să fac și reveni. Ok, bă fraților, am făcut aici, chestia asta, am făcut mina, am făcut zona de fermă cât de cât ok, dar mai am de scos aici niște chestii, adică această piatră, mai am de scos și să pun dirt, pentru că e urât așa, să pară, să pară acolo piatră și aici să fie pământ, dar, da. Ok, deci avem 17 din astea. Haideți să mergem să ne facem o găleată. Au. Fucking shit. Ok. Hai să facem ăsta aici, ăsta aici, ăsta aici. Ok, ăsta îl punem aici. Bun, ăsta îl facem cumva așa, bun. Trebuie, ne trebuie 3 bucăți de iron ca să facem o găleată. Perfect. Bam. Ceva de genul. Ce am făcut? Am pus aici. No fucking hell. Am pus aici găleata, dude. What the fuck. Ok, am luat apă, urcăm. Stați așa un pic să nu țin apa în mână pentru că eu o mai comit de fel. Ok, și începem de aici. Practic, apa merge cât? 11 blocuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Învățăm să numărăm cu Android, da. Mă descurc eu, stați o leacă. Facem așa o dată, bam. Bam, îi facem așa și începem. Bam. Vedem cât merge asta, apa. Ok, bam. Mai facem și pe aici așa, bam. Cât mai avem nou? Cred că e perfect. Ok, nu. Aici trebuie să scoatem pe asta. Hop, haide. Opa. Haide, mă. Oh, fucking hell. Ok, și pe asta o scoatem de aici și o punem aici. Și pe asta de aici o scoatem. Bun, perfect. E perfect acum, cât de cât acolo. Bine, de fapt o să trebuiască să scot cam tot acest munte. Pentru că o să am nevoie, dar momentan nu contează. Au.
Ok, avem și berries. Avem și suficiente sweet berries-uri cât să ne țină acum mâncarea. Avem destule. Și da, ce trebuie să mai facem acum este să ne apucăm de o primă parte a casei, dar tot așa trebuie să facem zona aceasta dreaptă, așa că o să fac eu și revin după aceea. Ok, bă fraților, am săpat aici și am făcut zona pentru casă. Aici o să vină ceva chestie, I don't know, ceva scări ca să poți să cobori cumva. Da, o să trebuiască să dau acest munte jos, bro, ăsta de aici. Tot ăsta de aici ca să am viziune totală către fermă. Dar asta o să fac eu off camera. Așa că ce o să trebuiască acum să facem noi este să mergem după niște lemn, să luăm niște lemn. Pentru că da, ne trebuie niște lemn. Ok. Hop. Mergem după niște lemn, să luăm niște lemn. Deja am zis niște de prea multe ori. Dar nu contează. Ok, luăm acest lemn, mai luăm vreo 2, 3, 5 copăcei. Că o să ne trebuiască suficient de mult lemn, așa că da. Luăm cât lemn se poate. Rip topor, dar mergem rapid să ne facem unul. Au, mi-am rupt picioarele, nu-i problemă. Așa că o să mergem să ne facem imediat un topor. Cer scuze dacă țip, dar mi-a zis lumea să fiu mai hype pe clipuri, așa că sunt hype. Așa că vă dau hype. Adică sper să vă dau și vouă hype-ul meu. Așa că o să ne facem un topor din fier. Da, stai că am fier la mine. Ok, nu contează. Facem imediat un topor din fier. Pentru că ne putem mișca mult mai rapid decât cu cel de lemn. Perfect. Perfect. Bam, astea le pun după, nu mai stau acum să le pun, nu contează. Și băi, fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul ăla de like, să facem cât mai multe like-uri posibile și să dați un share acolo, să ne facem o comunitate foarte șmecheră și să dați acolo un subscribe pe acel clopoțel nebun ca să primiți notificări de fiecare dată când pun un episod, așa că acum că ați făcut tot ce v-am zis, să dați like, share și toate alea, haideți să ne continuăm treburile pe aici, bun. Dar hei, da. Lemn 17, am 17 lemn, deci o să trebuiască mai mult lemn, bro. Dar o să strângem noi suficient lemn într-un cândva. Nu știu când, dar o să strângem noi ceva lemn cândva. 24, 26, cred că un stack e de ajuns. Pentru că o să vreau să fac măcar prima parte din această casă. Pentru că o să fie o casă cu 2 etaje, da. Dar nu asta contează. Și nu o să facem casa chiar acum, pentru că o să mergem până la mine să vă arăt ceva special pentru voi. Avem 42 de lemn. Ok. Ok. Bam. Ok, destul de ok. Avem 52.
58 de lemn, ne mai trebuie ceva, un copac mai micuț, dacă am găsit, ar fi super tare. Haideți să luăm pe ăsta de aici. De fapt, ce contează că nu trebuie un steak neapărat, bro? What the fuck? Ok, 63, ok, nu contează. Uite traderul, hello traderule, ce faci? Ce tradere? Pe un emerald, da, sunt foarte proaste, nu contează. A spus adică, cred că l-ați auzit și voi sau ceva. Da, ok. Bun. Ok, mai avem aici încă 10 lemn dacă este nevoie să ne luăm, cred că vreo 2 stecuri de cobblestone și plus astea, plus astea, nu astea, nu stecul ăsta, plus astea 31, avem 2 stecuri și 53. Ok, punem ăsta, ăsta aici, facem așa, ăsta îl punem aici, ăsta aici, ăsta aici. Și mai trebuie să mai punem pe aici ăsta să-l ținem la noi, acest dirt, ne mai facem noi pe parcurs un chest, dar nu e bai acum, momentan. Nu mai am mâncare, am doar aceste berries, e ok, sunt bune și alea, sau mai am pe aici ceva speranță de mâncare, nu mai am. Am zis că mai am doar aceste berries, deci da. Doar aceste berries mai am și uite că s-a mai făcut una. Au. Ok, bun. Ok, so. Acum ce urmează să facem este să facem casa. Deci va fi așa. 1, 2, 3, 4, 5. Nu? 1, nu. Da. 1, 2, 3. Stai. 1, 2, 3, 4, 5. O dată aici. Ok, și tot așa. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ceva de genul. 1, 2, 3, 4, 5 aici. Și cam aia e. Da, ceva nu e ok. What the fuck? Ceva nu e ok. Aici mai trebuie să mai bine să și nu 1, 2, 3, 4, 5. Păi atunci scoatem pe ăsta de aici. Chestia măsurători făcute pe loc, dar totuși 1, 2, 3, 4, 5. 1 aici. Scoatem și pe ăsta. 1, 2, 3, 4, 5. Acum e ok. Acum e bine. Unde-i? Deci am gravel la mine, boss, nu contează. Ok, să ne punem pe casă. Bam. O facem practic din ce avem, pentru că, da, putem să fac cu stone brick, dar până se face stone brick-ul până una alta durează. Pentru că trebuie să stau să răcesc cobblestone-ul, ceea ce e destul de greu. Hai să și dormim. Da, aici oricum o să dau eu speed, așa că nu contează. Aici dau eu speed și pun. Aici o fac eu frumos la editing. Nu contează asta, foarte tare. Opa. Vreau să pun, nu să sar. Unde sunt scările? Unde sunt scările pe aici? Deci aici o să vină ușa. Jamilia. Ok, bun. Saltăm pe astea. 1, 2, 3, 4.
si l'on s'aimait, à se promettre l'éternité. Si l'on vivait ivre d'amour, comme dans les contes et les histoires. Si l'on laissait couler les jours, en profitant de chaque pas, malgré nos douleurs et nos craintes, en se serrant fort dans les bras. Si l'on s'aimait, encore une fois. Si l'on s'aimait, comme autrefois. Faire avant, pourquoi nous on ne pourrait pas se regarder droit dans les yeux sans douter un instant et croire que le temps est notre ami et pas celui qui nous sépare, que l'on pourrait vivre sans vie dans l'aventure de notre histoire. Si l'on s'aimait, encore une fois. Si l'on s'aimait, comme autrefois. Ok, bă, frate, noi am terminat casa
aici, mă rog, aproape terminată. Pentru că o să fac casa cumva pe două părți. Dar nu asta contează. Și da, am zis că o să mergem la mine să vă arăt ceva special pentru voi. Sau, haideți să mergem la mine, să mergem în mine să vă arăt ceva foarte, foarte frumos. Făcut pentru voi, adică pregătit pentru voi special așa. Și da, trebuie doar să mai știu locul. Trebuie doar să le găsesc, da știu. Nu știu unde să nu le știu zona. Da, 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 da. Mai în față, mai în față. Sau de fapt nu. Wait a minute că nu sunt aici. Sunt undeva mai sus. Dați 2 secunde. Pam, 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 pam. Și da, bă, fraților, dacă vă place, nu uitați să dați un like acolo, să vă rupem acolo like-ul, să facem cât mai multe like-uri. Opa, aici e. Mă, nici nu mai știu. Haideți că le caut eu și revin. Ok, le-am găsit. Dar stați un pic să bat acest creeper. Am o fraiere vină. Nu bubui. Stai cu minte. Hai bubui, bravo. Ești the best. Ok. Uitați-le aici. Avem 1, 2, 3, 4, 5. Avem 7. Și mai trebuia să mai fie undeva, da. Pe alea chiar nu le găsesc. Adică gen chiar nu știu unde sunt. Așa că da. Cum ieșim pe aici? Ieșim pe aici și da. Și bă, ce mai vreau să mai facem astăzi? Este să ne facem armura de fer. Da, frate, pentru că nu avem armură, fraților, și e nașpa așa, fără armură și fără chestii. Dar, na. Și uite, așa am mai scurtat din drum. Dar eu încă am speranța că le voi găsi și pe celelalte. Ca să avem mai multe, dar nu mai știu. Chiar nu mai știu unde sunt, sincer. Nu contează oricum. Da, haideți că ies afară și ne vedem ce facem. Ok, bă, fraților, am ajuns aici înapoi. Și, bă, ce vreau să facem acum este să mergem să căutăm un sat, pentru că știu că este pe aici prin jur un sat, adică prin preajmă, dar nu mai știu exact la ce coordonate este, dar o să îl căutăm acum și să îl explorăm. Pentru că gen chiar nu mai știu nu mai știu unde este. Da. Da, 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 da.
L-am găsit, super. Avem aici beetroot. Ok. Haideți să vedem ce e pe aici prin case. Prin casele oamenilor. O pâine. Bun. Avem aici cartofi, deci îi putem planta. Avem niște lemn, niște de-asta. Bun. Bun. Până acum e super tare. Da. Ok. Avem aici niște beetroot. Ceea ce nu ne trebuie foarte tare. Ghece pomi. Emerald. Bun. Emerald e bun. Ok, hai să mai vedem ce mai este în continuare pe aici. Un cartography table. E bun și ăsta, poate îl folosim cândva, nu știu. Zic. Un chest. Pâine. 2 compasuri și un unknown map. Ok. Bun. Ok. Haideți încolo. O să fur acest clopot. A văzut nimeni nimic. Ok. Mai sunt pe aici ceva case. Vedem ce mai este și pe aici. Niște lemn. Mai mulți cartofi. 3 pumpkin seed. 2 pumpkin seed-uri. Pomii ăștia așa. Asta nu mă interesează. Ok. Salut, domnule Sătean. Ce faceți? Ce aveți? 15 cărbune, emeralde. Ok. Aici are vacile. Nu o să fur asta. N-a văzut nimeni. N-am văzut eu șeful. Mai sunt case pe aici. Acolo sus. Ok. Mai e asta de aici. Care aparent e goală. Adică n-are chest. Și mai e aia. Care sincer nu prea știu cum să mă sui pe acolo. Gata. Nevermind. Și asta cred că e goală. Da, și asta e goală. Deci practic am... încă o casă. Bună. Hello. Emerald pe niște de-astea. Niște cărămizi. Ne. Am furat spâncatorul. Ok. Sunt case pe aici. Pe sus. Apare nu. Ok. Nu știu dacă am văzut tot satul ăsta, dar eu cred că da, adică nu cred că mai e ceva ce să vedem din satul ăsta, deși preferam niște morcovi, sincer. Dar văd că nu au pe aici morcovi sătenii. Văd că au doar beetroot. Ceea ce e ok, dar nu chiar. Și în partea tot beetroot e.
Deși preferam niște morcovi, sincer. Și tot asta prin tot cu beetroot, așa. Da, da, deci nu au morcovi. No, deci practic nu avem ce face dacă n-au morcovi. Nu au morcovi, deci nu avem ce face mai departe. Aia e. Ce să-și facem? Asta este. Și acum mult succes să ajungem acasă. Să scrieți acolo în comentarii de succes. Sincer, nu mai știu astea de la bază. Bine, faza e să ieșim din jungla asta, deci, mă rog, din baia asta. După mă descurc eu. Văd pe unde ajung și ce fac. Dar mă descurc, guys, că drumul de acasă nu pot să îl uiți cam niciodată. Așa că da. Yep. Ok. Ne suim pe aici să vedem ce și cum. Că nu fucking hell. Ok. Sunt un pic confuz. Cred că de fapt puțin mai mult, nu că puțin. Sunt puțin mai mult confuz. Pentru că nu. Faza e că nu se vede nici casa unde ar fi gen. Așa că trebuie să o căutăm noi. Ok, deci aici ăsta. Da. Cred că sunt puțin pierdut de bază. Dar o caut eu și revin după. Da, băi, fraților, suntem acasă, dar din păcate suntem fără iteme pentru că a venit acasă, gen aici și m-am dus în mine să mai sap, poate am dat de, poate dau de diamante și mi s-au cam dus tot ce aveam în lavă. Da, super. Foarte șmecher, ce pot să zic. Dar nu e asta baie pentru că le pot face oricând, dar ideea e că le-am pierdut într-un mod foarte prostesc. Dar da, hai totuși să ne facem ce avem noi pe aici. Să facem, bam, hai să ne facem sabia, să ne facem toporul, hai să ne facem pickaxe-ul, hai să ne facem lopata și hai să ne facem ăsta hăul și hai să ne facem și armura dacă tot o facem. Nu mai trebuie fier, nu e bai. Bine, de fapt, târnăcop și lopată mai aveam, dar nu contează. Nu mai trebuie pantaloni și așa și pantaloni și papuci, cam aia e.
Ok, ne mai trebuie, ne mai punem și astea. Asta le punem înapoi aici. În chest și asta o să o păstrez. Momentan. Hai să trecem și pe la fermă să vedem dacă ni s-a făcut ceva mâncare pe acolo. Dacă nu, asta este, o să punem stop acestui episod aici. Și dacă mai e, pentru că deja e destul de lung. Bine, na, mai am niște părți filmate la care o să pun și partea asta și o să fie clip destul de lung, dar sper să vă placă și să apreciați tot ce fac pentru voi aici. Și da, băi, fraților, cam asta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut, dacă da, știți ce trebuie să faceți. Iar noi ne vedem data viitoare cu un alt clip. Ceau, ceau, pa, pam!